Seria Stoicismul, filozofie de viață sau mască. Episodul 7. Răbdarea. Tăcere pasivă sau forță vie? Ce înseamnă să rămâi fără să îngheți? Ne-au spus că răbdarea înseamnă să taci, să înduri, să stai nemișcat până trece furtuna. Dar asta nu e răbdare, e îngheț, e absență, e încordare mascată în calm, e frica de a face valuri, e vocea aceea care spune nu mișca nimic, poate nu se rupe. Răbdarea reală e altceva, e vie, e caldă, e o formă de curaj. Ce este de fapt răbdarea? Răbdarea nu e pasivitate, nu e amorțire, nu e uitare de sine. Răbdarea e o forță tăcută, dar profund vie. E arta de a rămâne prezent cu ce e, chiar dacă doare. E decizia de a nu grăbi procesul, de a nu forța răspunsurile, de a nu trage de timp, dar nici de oameni. Răbdarea stoică nu e resemnare. Stoicul nu suportă, el cultivă, el privește, el trăiește fiecare clipă fără să fugă din ea, dar fără să o transforme în dramă. Răbdarea e spațiul în care lasă totul să se așeze, nu din neputință, ci din înțelepciune. Pentru că știe că graba e o formă de frică, iar controlul o mască a nesiguranței. Răbdarea e un gest de iubire, față de tine, față de celălalt, față de ritmul vieții. E să-i dai inimii timp să înțeleagă, e să nu forțezi, să treci peste ceva ce nu ai procesat, e să nu împingi pe celălalt să se grăbească, ci să rămâi aproape, chiar și în așteptare. Cum arată răbdarea vie? Nu fuge din emoție, dar nici nu o blochează. Nu impune ritm, dar rămâne activ în ascultare. Nu cere rezultate imediate, dar nu uită de intenție. Nu tace ca să evite, ci tace ca să simtă mai adânc. Întrebări pentru tine. Unde te minți că ești răbdător, dar de fapt ai înghețat? Ce aștepți să treacă, dar de fapt ar trebui să simți? Ce parte din tine cere răbdare, dar tu îi dai doar tăcere? Cum ar arăta răbdarea dacă ai face-o din iubire, nu din frică? Răbdarea nu înseamnă să nu faci nimic, ci să rămâi centrat atunci când nu mai poți controla nimic. Să fii acolo, în mijlocul haosului, fără să grăbești soluția, fără să anulezi durerea, fără să ceri altceva decât ceea ce este. Asta e forța tăcută a stoicului, să rămână, nu pentru că n-are unde merge, ci pentru că a ales să fie cu el, chiar și aici, chiar și acum.